Sunt convins că mulți dintre dumneavoastră, dacă nu chiar toți, vă aduceți aminte de vremurile copilăriei când, dintr-o singură mișcare, eram așezați pe umeri de tata, de bunicul sau de fratele nostru mai mare și ne simțeam puternici, stăpânii pământului. Și ne aducem aminte că atunci când trebuia să trecem fie printr-un râu adânc, fie printr-o zonă periculoasă, gestul cel mai firesc al celor de dinaintea noastră era acela de a ne așeza pe umeri și de a ne trece dincolo în siguranță. Și ajutorul celor mari nu este doar un lucru frumos și important, ci este un lucru obligatoriu. Cei mari nu-și permit să fie altfel decât așa, să-i ajute pe cei mai mici, să-i protejeze și să le dea mâna aceea pe care ei o așteaptă. El așa este reprezentant, mai ales Sfântul Hristofor. Un om puternic, fizic, cu brațele foarte mari, în așa fel încât să încapă mulți, și zic acum cei mici. Și așa a devenit purtător de Hristos, purtându-i pe copilași pe umeri și zicem în mod simbolic pe toți cei care trec prin momente dificile, extrem de dificile și se simt vulnerabili, se simt mici, se simt neajutorați. E foarte important în lumea aceasta să ne identificăm rolul într-o viață în care să ne simțim angajați. Cred că nu ar fi fericire mai mare în lumea aceasta, sau nu este fericire mai mare în lumea aceasta, și în funcție de darurile pe care ni le-a dat Dumnezeu să lucrăm la modul excelent. Noi suntem cei cu brațele mari, foarte mari. Dar noi, în sensul acesta, va trebui să ne micșorăm și să-i facem pe cei mititei să crească. În ceea ce privește acest centru, adaug și spun lucrul acesta, e vorba de roluri și aici. Nu pentru puterile noastre, zicea Sfântul Apostol Petru, nu pentru puterile noastre se întâmplă ceea ce se întâmplă, ci pentru darul lui Dumnezeu. Astăzi este cea mai frumoasă zi din viața mea. Astăzi cred că este cea mai frumoasă zi din viața noastră pentru că ne aflăm la prima sărbătoare patronală a centrului nostru pe care ne-l dorim să se ridice cât mai repede și să-și împlinească scopul.